O mulțime de oameni suferă anual din cauza crizelor de fiere, în special femeile după vârsta de 40 de ani, iar în acest episod vom vedea cum putem să scăpăm rapid de aceste crize de fiere. Salutări din Chicago, sunt Cipri Kaiser și vă spun bun venit pe canalul meu de YouTube, loc în care veți putea afla o mulțime de lucruri care vă pot schimba viața în bine. Așadar, dragilor, abonați-vă pentru a primi noi videouri informative în viitor. Simptomele unei crize de fiere pot varia, dar adesea includ durere bruscă și intensă în partea dreaptă superioară a abdomenului, sub coaste. Pot apărea senzații de greață, vărsături, balonare repetată, senzații de plenitudine după mese, chiar dacă ați mâncat puțin, vă veți putea simți umflați ca un balon gata să explodeze. Gust amar, uneori chiar dacă ceea ce mâncăm nu este amar, alimentele vor fi percepute ca fiind amare. Dureri de cap, dureri de umeri, de mâini și uneori dureri de spate, care pot fi confundate adesea cu durerile de rinichi. Dacă crizele de colecii sunt mai puternice, pot duce la răcirea mâinilor, un aspect palid, dureri abdominale insuportabile, vărsături sau senzație de vomă. În primul rând, ar trebui să vă adresați medicului dumneavoastră, iar în urma unui test ultrasound, a unei ecografii, ar putea fi recomandată operația de eliminare a vezicii biliare, în special dacă se va constata prezența pietrelor la fiere. Cu toate acestea, există un număr mare de persoane care suferă de crize repetate de fiere, au fost la medic, știu în mod sigur că durerile și disconfortul sunt cauzate de o fiere cu probleme, fie mai leneșă, fie nămol, fie nisip, fie pietre, dar nu li s-a recomandat scoaterea vezicii biliare. Sau alții, din anumite motive, amână operația de eliminare a vezicii biliare și se confruntă cu aceste crize de fiere de mult timp. Există metode naturale de a scăpa mult mai rapid de o criză de fiere și chiar de a preveni aceste crize. Soția mea a suferit de aceste crize de fiere și în urma unui test ultrasound ecografic s-a constatat că fierea era plină de pietre. Am studiat așadar toate posibilitățile și metodele de a scăpa de aceste pietre de la fiere fără a elimina fierea, deoarece eliminarea ei vine cu un alt set de probleme, dat fiind faptul că odată scoasă nu se mai regenerează. Deci, odată eliminată, nu mai crește alta în locul acesteia, iar Dumnezeu, care a pus vezica biliară în noi, a știut mai bine de ce avem nevoie de ea, căci altfel nu ar fi fost inclusă în Constituția noastră. Noi nu avem organe în plus în corpul nostru. Vezica biliară, adică fierea, are rolul de a concentra lichidul biliar produs de ficat și de a regla când acest lichid concentrat să fie eliminat pentru a favoriza digestia grăsimilor. Bila acționează ca un emulsifiant al grăsimilor. Dacă facem operația de eliminare a vezicii biliare, a fierii, lichidul biliar produs de ficat va picura în mod constant în duoden, care este partea superioară a intestinului subțire. Acest lichid este foarte alcalin, deci caustic. El ar trebui să fie vărsat doar după ce am mâncat și mâncarea a fost digerată de stomac și a ajuns în intestinul subțire. Rolul principal al lichidului biliar este să reducă acidul gastric pentru a preveni ulcerarea duodenului. Dacă vă mai amintiți de la lecțiile de chimie, dacă peste un acid punem o bază, adică ceva alcalin, acest mediu alcalin va neutraliza aciditatea mediului acid. Exact la fel, acidul gastric eliminat din stomac, odată cu mâncarea digerată din stomac, va fi neutralizat de lichidul biliar vărsat de vezica biliară, care se contractă doar când mâncarea digerată ajunge în duoden. În absența acesteia, în cazul celor care fac operația de eliminare a vezicii biliare, lichidul biliar produs de ficat va curge în cantitate mică și în mod constant. Practic, vezica biliară joacă un rol de robinet reglator pentru lichidul biliar. Ea reglează când să se elimine lichidul biliar și cu ce debit. Așa cum nu este bine ca acidul din stomac să ajungă în duoden și acolo
să nu fie prezent lichid biliar pentru a reduce aciditatea și a preveni ulcerațiile cauzate de acest acid, în mod identic nu este bine să se verse în mod constant lichid biliar din ficat în cazul în care fierea a fost eliminată prin operație, pentru că acest lichid este foarte alcalin și în absența acidului nu se neutralizează, putând provoca iritații și arsuri duodenale. Dacă m-ați urmărit până aici, acesta ar fi un moment potrivit să apăsați butonul like și să vă abonați în cazul în care încă nu sunteți abonați la canalul meu de YouTube, deoarece urmează să vă prezint câteva metode simple și eficiente pentru a scăpa rapid de o criză de fiere. Soția mea, ca primă măsură când începea să facă o criză de fiere, consuma rapid 200 de ml de lichid compus din 70 de ml de oțet de mere bio, Apple Cider Vinegar Organic, și 130 de ml de suc proaspăt stors de măr. Dacă nu aveți mere și posibilitatea să faceți suc de măr rapid, se poate pune apă. Aceasta se bea în timp cât mai scurt. Un alt remediu care funcționează la majoritatea oamenilor și pe care soția mea îl folosea în paralel cu oțetul de mere este sarea amară, sarea Epsom, sarea de magneziu sulfat, din care punea 2 lingurițe pline cu vârf într-un pahar cu apă de 200 de ml. Mare atenție! Aceasta are un gust foarte amar și va cauza ulterior diaree. Însă, ajută să scăpați foarte rapid de criza de fiere, pentru că această sare face ca fierea să se relaxeze și să nu mai stea contractată. Cei de la care am învățat și noi recomandau că apa cu sare Epsom să se consume cât mai rapid, pentru că la unii, din cauza gustului amar, le poate provoca greață. O metodă mai simplă pentru a evita această greață: se pot cumpăra pilule de Epsom Salt, sare de magneziu, și astfel veți scăpa de gustul amar. După ce veți bea apă cu sare amară, va trebui imediat să vă clătiți gura cu apă și eventual să luați o gumă sau ceva care să vă schimbe gustul pentru a evita pe cât posibil greața și senzația de vomă. A treia metodă eficientă pentru a scăpa de crizele de fiere sunt clismele cu cafea. Am mai vorbit despre acestea în contextul dietei Gerson. Nu vă grăbiți înainte să ascultați modul de preparare recomandat de Institutul Gerson din America, pentru că aceasta este o cafea foarte diluată și nu se face concentrată cum se face pentru consum. Pentru a pregăti clisma cu cafea, se pune 1 litru de apă la fiert, în care se adaugă 3 linguri rase de cafea, preferabil cafea bio sau organică. În momentul când apa a început să fiarbă, se dă focul pe mic și se lasă să mai fiarbă încă 5 minute, fără să fie acoperită cu capac, pentru a se putea elibera uleiurile volatile. După care se stinge focul, se pune capacul și se mai lasă 10 minute să se așeze zațul și să se răcească. Când ajunge la temperatura corpului, 36 de grade Celsius aproximativ, și nu o mai simțim nici prea rece, nici prea caldă, se pune în vasul sau punga de la clismă aproximativ 500 până la 600 de mililitri din această cafea și se poate face clismă, care, ideal, este să se mențină în interior pentru 10 până la 12 minute. Ar fi bine ca prima clismă să o faceți doar cu apă distilată sau apă filtrată, înainte să începeți să pregătiți cafeaua pentru clismă. Clisma cu apă vă va ajuta să eliminați din reziduri și să vă pregătească pentru cea cu cafea, pe care va fi mult mai ușor să o mențineți 10-12 minute odată ce intestinele au fost golite. Ideal este să faceți acest lucru în baie, stând în poziție culcată, și pe toată durata acestor 10 minute să masați în mod constant pe burtă în sens invers a celor de ceasornic. Clisma cu cafea este adesea menționată ca un tratament alternativ pentru problemele legate de vezica biliară și ficat. Substanțele chimice din cafea pot stimula vezica biliară să elibereze mai multă bilă. Această clismă favorizează drenarea căilor biliare, ceea ce ajută în majoritatea crizelor de fiere. Mulți oameni în ultimii 15 ani mi-au mulțumit pentru că le-am spus de acest remediu cu clisma cu cafea pentru crizele de fiere, chiar dacă la început majoritatea se șocau, considerând această metodă ca fiind ceva grețos. După primele încercări spuneau că este cea mai rapidă și mai eficientă metodă pentru ei. Din câte am văzut în ultimii 15 ani, bărbații sunt mai fricoși și mai sceptici decât femeile să folosească această metodă, însă femeile
parcă sunt puțin mai curajoase, mai ales cele care au născut și doctorii ginecologi le-au recomandat clisme după naștere pentru a evita constipația și apariția hemoroizilor. În prezent sunt tools pentru enema cu furtun atât de subțire ca și cel de la perfuzie, care are diametrul aproximativ jumătate cât al unui supozitor, iar acesta nu trebuie introdus mai mult decât un supozitor, aproximativ 6 până la 8 cm. Am să adaug un link la descripție și la comentarii cu astfel de pungi pentru clisme, enema bags, super eficiente și ieftine, pe care nu eu le vând, dar am să le adaug acolo ca să știți despre ce este vorba și puteți să vă comandați. Clisma cu această cafea diluată ajută la relaxarea rapidă a mușchilor vezicii biliare, ceea ce poate ușura crizele de fiere. V-am spus într-un episod anterior că în America multe centre spa folosesc clisma cu cafea pentru înfrumusețarea tenului și detoxifiere, dar în realitate, prin facilitarea drenajului biliar și al ficatului, o mulțime de erupții de pe piele cauzate de probleme cu ficatul și fierea vor dispărea. A patra metodă rapidă pentru a calma o criză de fiere este suplimentarea cu ox bile, extract de bilă bovină. Soția mea folosea 2 pilule de 500 de miligrame, adică 1000 de miligrame, luate într-o singură doză. Și acest lucru ajută considerabil la îndepărtarea crizelor de fiere. În România, un astfel de extract de bilă bovină este disponibil sub denumirea de Colebil, însă, dacă mi-amintesc corect, variantele sunt mult mai slabe decât cele utilizate în Statele Unite. Aici, aceste pilule conțin 500 de miligrame de extract de bilă bovină, în timp ce Colebil se pare că conține doar 100 de miligrame. Cu alte cuvinte, pentru a echivala o pilulă standard din SUA, vor fi necesare 5 pilule de Colebil de 150 de miligrame, însă va trebui să verificați dozajul care este scris pe cutie. Pentru cei care locuiți în Statele Unite, Canada și UK, am să adaug un link la descripția acestui video cu suplimente de ox bile și de asemenea și în comentarii. În videoclipul următor am să vă vorbesc despre ce alimente sunt benefice pentru cei care suferă de crizele de fiere și care combinații pot cauza probleme. Astfel veți ști cum să preveniți aceste crize, veți fi surprinși să aflați că nu ceea ce credeți sau vi s-a spus până acum duce la crizele de fiere, ci anumite combinații aparent nevinovate care pot include chiar și 2 mici napolitane. Acestea pot cauza probleme chiar fără un exces alimentar de grăsimi sau prăjeli. Despre toate acestea și despre alte suplimente care facilitează buna funcționare și drenarea fierei și a ficatului voi vorbi în episodul următor. Dragilor, vă mulțumesc mult pentru atenție, nu uitați să dați un like și să vă abonați în cazul în care nu sunteți abonați încă la canalul meu, iar eu vă promit videoclipuri cu noi informații importante pentru o viață plină de sănătate. Vă salut, pe curând!